Ne aflăm la Victor Topalu pentru experiența Caesar și pentru jurizarea de la clubul Cigar of the Year. Pentru multe persoane, inclusiv pentru mine, fumatul unui trabuc e o plăcere socială. De unul singur nu simt, să zic așa, o mare plăcere, pentru că aș vrea să fie însoțit trabucul și de un pairing potrivit de băutură, că e rom, whisky sau altceva, și atunci, iarăși, probabil că ar fi mai bine, dacă tot ești un pahar, să fie un pahar și de vorbă cu un grup de prieteni, mic grup de prieteni. Trabucul de obicei nu se fumează în grupuri foarte mari, sau măcar cu un prieten sau cu o persoană apropiată, cu care să pot să împărtășesc diverse impresii, experiențe. În primul rând și despre trabucul însuși. E foarte frumos să vorbești în timp ce îl fumezi și să-l descrii. Un pic ce facem și aici la Cigar of the Year. Și în același timp și multe alte lucruri care țin de pasiuni, de business, de călătorii și de tot felul de lucruri care fac mai frumoasă experiența. Cred că se întâmplă o schimbare semnificativă în industria trabucurilor la nivel global și cred că primul lucru este legat de diversificarea geografiilor în care se produc trabucuri de calitate din ce în ce mai bună. Și atunci, da, dacă la un moment dat era Cuba sau nimic, acum putem să vorbim, de fapt de mult timp, putem să vorbim despre trabucuri excelente din Republica Dominicană, din Nicaragua și din alte părți. Evident, zone tropicale în general, pentru că trebuie să ai materia primă potrivită, umiditatea potrivită și tot felul de alte lucruri care se găsesc din belșug sau pot să fie cultivate ușor în zona respectivă. În plus, cred că ceea ce se schimbă este și acest tip de tărie a trabucului, blend, tot felul de trabucuri care nu mai sunt doar dintr-un singur tip de tutun și care, tocmai pentru că s-au diversificat din perspectiva asta a savorii, a gustului, a tăriei, a vitolelor care sunt produse și comercializate, atinge din ce în ce mai mulți potențiali utilizatori care s-ar putea să aibă preferințe, evident, diferite și atunci, în măsura în care sunt mai multe variante pe care le vezi și le poți testa de pe piață, e clar că va putea să atingă din ce în ce mai mulți consumatori și asta înseamnă, de fapt, o dezvoltare frumoasă, armonioasă a pieței. Din punctul meu de vedere, legat de această schimbare și aceste condiționalități suplimentare legislative, mai ales în Uniunea Europeană, dar nu numai, că vedem legat de fumat și fumat de orice tip, țigarete sau trabucuri sau inclusiv țigări electronice din ce în ce mai mult, în măsura în care nu mai este permis fumatul în interior și chiar și în zone exterioare sunt anumite condiții suplimentare pentru permiterea fumatului și fiecare jurisdicție, fiecare țară are poate niște condiții diferite și suplimentare. Evident că asta a fost o problemă importantă pentru fumătorii de trabucuri, că sunt ei pasionați și fumează mult trabuc sau că sunt fumători sociali, pentru că ce se întâmplă și mai ales în Uniunea Europeană este că vine reglementarea, dar nu avem în spate cumva cadrul și infrastructurile necesare pentru a fi în conformitate cu reglementarea respectivă. Și atunci ce s-a întâmplat e că în prima instanță n-ai mai putut să mai faci lucrul ăsta nicăieri. Și noi chiar am avut o problemă din acest punct de vedere la clubul Caesar, pentru că ne întâlneam și fumam un trabuc și de la un punct încolo ni s-a zis nu mai e voie nicăieri. Acum, lucru bun și care încurajează acest hobby, această pasiune, să-i spunem, este că au început să apară tot felul de locații elegante, private sau semi-private și care adresează exact această nevoie. Să merg undeva unde să pot să fumez un trabuc în liniște, într-o locație elegantă, într-o locație, evident, preferabil cât mai bine ventilată, eu știu, aerisită, climatizată și așa mai departe, pentru că, da, dacă e să vorbim un pic și despre lucrurile mai puțin bune legate de fumatul social de trabuc, probabil cel mai important lucru pe care fumătorii de trabuc îl știu și chiar îl știu de la primele experiențe este că pleci în general cu niște haine care miros foarte tare a trabuc și asta se poate evita, evident, nu ții, dacă vii cu haine groase, palton sau așa mai departe, sacou, nu ții alături de tine, ci îl pui într-o
garderobă și, în general, asemenea locații de tip Cigar Club au garderobe unde nu ajunge fumul de trabuc. Și doi, bineînțeles, ești pregătit ca respectivele haine să treacă direct la mașina de spălat și la veniș și așa mai departe. În ceea ce privește aceste probleme care apar de obicei pe fondul creșterii consumului, evident, pe lângă canalele de distribuție oficiale apar și tot felul de canale negre sau gri și acest tip de portbagaj sau de geantă umplută cu trabucuri și care este vândută și promovată ca fiind produs de calitate și s-ar putea să nu fie, pentru că nu ai posibilitatea ca și utilizator de trabuc să verifici aceste lucruri. Și mai sunt câteva chestiuni importante la trabucuri. Spre deosebire de alte produse, trabucul e oarecum un produs, ca și produse alimentare, un produs cu o perisabilitate foarte ridicată și care ține nu de durata de timp, însă ține foarte mult de condițiile de stocare și de condițiile de transport. De multe ori la un transport care durează mult și nu este făcut în condiții de umiditate corespunzătoare, acel 65-70% care este recomandat pentru orice trabuc, ele ajung deja la destinație inutilizabile sau dacă le fumezi, vor avea acel gust iute și nu-ți dai seama dacă e vorba de produs de proastă calitate sau stocarea și transportul au fost necorespunzătoare. Și, foarte important, se tot vorbește de revitalizare și așa mai departe. E complicat de făcut și de cele mai multe ori nu restaurează totuși trabucul în condiția lui inițială, ci îl aduce, să zicem, un pic mai aproape de o condiție în care să poți să-l fumezi în regulă, dar niciodată nu va fi la calitatea inițială dacă nu a fost păstrat bine, corect de la început. Dacă la început și din considerente de tip moștenire, legacy, logice, că nu vorbim de trabucuri din zona caraibiană și în același timp tot în Caraibe, romul este alcoolul distilat of choice, de preferință, să spunem, și care se produce acolo, se produce de bună calitate. În plus, dacă ne gândim și la producători cubanezi, dominicani, nicaraguani și așa mai departe, cumva sunt și niște sinergii pe care și orice producător și orice industrie, orice economie ar trebui să le stimuleze, pentru că în momentul în care promovezi trabucurile și le promovezi cu un pairing de rom, atunci automat Nicaragua va fi Flor de Caña, Cuba va fi Havana Club și Dominicană va fi Ron Barcelo și eu știu ce altceva. Și atunci e o combinație foarte bună și oarecum considerată sigură. Pentru că da, un trabuc cu un rom e o combinație sigură. Dacă mergi către whisky-uri, acolo e o diversitate mai mare, că te poți duce către single malt, te poți duce către un whisky mai afumat sau mai sărat, de insulă scoțiană. Și dacă mergi în zona respectivă, trebuie să știi ce faci, pentru că e un risc să asociezi două lucruri care nu sunt în esență compatibile. Și atunci pairing-ul, această împerechiere, este și mai importantă. Aici, recomandarea mea ar fi să ascultați sfatul profesioniștilor, să zic așa, în orice resursă despre trabucuri și despre modul cum se fumează trabucurile. Există și asemenea sfaturi, asemenea recomandări de pairing, de împerechiere și, din nou, puteți să vă duceți și un pic mai fantezie, așa, către băuturi de tip vin, spumant, șampanie, chiar dacă ele nu sunt dublu distilate, deci nu au acea tărie alcoolică la care să te gândești la acel pairing cu trabucul din perspectiva unui alcool puternic, dar funcționează și funcționează cu anumite trabucuri și în anumite contexte. Din experiența mea, empiric vorbind, probabil cea mai importantă recomandare pe care o pot face este ca trabucurile să fie ținute corespunzător cu indicațiile de păstrare, respectiv la umiditatea potrivită, temperatura potrivită și așa mai departe. Și asta înseamnă un umidor. Există soluții relativ ieftine, convenabile ca preț și care nu sunt neapărat supraautomatizate, dar se pot folosi dacă ai un pic de grijă și te asiguri că umiditatea este la nivelul corespunzător. În rest, să zicem că temperatura nu e atât de importantă, cu condiția să nu fie șoc termic. Și asta e de fapt una dintre problemele și greșelile apropo de ținut în frigider. Bine, cea mai mare greșeală e că frigiderul, ceea ce nu este intuitiv, oarecum anti-intuitiv, dar frigiderul este cel mai uscat mediu posibil. Nu e niciun caz umed așa cum ar trebui să fie pentru trabucuri și, în al doilea rând, creează acest șoc termic cu care trabucurile nu sunt de acord.
ele suferă în momentul în care le treci de la 30 ceva de grade temperatura din mediul lor nativ, să zic așa, la minus sau la o temperatură de 5, 6, 7 grade cât e într-un frigider. Doamne ferește să le pui în congelator. Plus că în frigider sunt tot felul de alte alimente cu mirosurile lor. Un trabuc este prin natura lui poros și intră tot felul de mirosuri dacă nu e ținut cum trebuie, intră tot felul de mirosuri în el. Deci sunt foarte multe greșeli într-una, să zicem, atunci când ținem în frigider. Alte lucruri pe care le-aș recomanda ar fi să fiți atenți că de multe ori se vorbește despre prețul trabucului în relație directă cu, eu știu, calitatea și nu e întotdeauna așa, pentru că un preț foarte mare sugerează, evident ar trebui să fie o calitate bună, dar în același timp și un exercițiu de marketing și alte lucruri care pot să influențeze. Anumite canale de distribuție care pot să facă prețul să crească semnificativ sau anumite lipsuri de stoc, partea asta de shortages, de stocuri lipsă, la care, evident, dacă nu ai produs suficient, crești prețurile până când vinzi tot în continuare, dar prețul este mult mai mare. Deci nu neapărat cel mai scump produs este și cel mai bun. O altă chestiune, asta deja când se intră în zona asta de eu știu, experiență de fumat, este că mulți fumători se uită la culoarea wrapperului și o asociază cu tăria sau cu substanța. De fapt, wrapperul, știm cei care am început să fumăm trabuc, este doar cel care ține trabucul împreună. Fillerul este cel care asigură acea tărie sau, deci, un trabuc mai puternic sau mai slab. Și atunci nu prea contează, de fapt, coloritul ăsta de exterior. Ele, să zicem, are un rol mai curând estetic în trabuc decât unul indicativ pentru tăria trabucului. Și sunt multe mituri care dăinuie, să zicem, până în zilele noastre despre fumatul de trabuc, dar ușor, în momentul în care intri în subiect, și asta face parte din mitologia sau din a avea un asemenea tip de hobby sau de pasiune, să înveți să înțelegi toate lucrurile astea. E foarte important că la Caesar Cigar of the Year, care deja are tradiție de mai mulți ani, și eu am avut onoarea să fiu de câteva ori și sunt în continuare în juriul Caesar Cigar of the Year, totul se face cu testele acestea blind, în care efectiv rezultatul este în funcție de ceea ce există aici, în acest trabuc. Nu e influențat de percepția de brand sau proveniența din punct de vedere al țării de origine, și asta cred eu că e excelent, pentru că rezultă într-o jurizare și rezultă într-un vot final și un top al trabucurilor. Nu apar în acest top decât trabucuri care sunt distribuite în mod oficial în România, și iarăși e important de precizat că în acest mod cumva încurajăm și canalele de distribuție oficiale și încurajăm creșterea acestor business-uri oficiale și corecte și legale care sunt în zona de distribuție de trabucuri. În plus, noi venim, fiecare dintre noi cu experiențele noastre individuale, și sunt alături de mine oameni cu foarte multă experiență, erudiți, aș spune, în fumarea de trabuc. Eu sunt mai puțin experimentat și vin mai curând cu o abordare mai de business și mai antreprenorială între ei, iar ca să completăm și informațiile despre produs și o anumită privire de ansamblu asupra industriei, noi am fost împreună cu colegii din Clubul Caesar în mai multe experiențe de genul acesta, chiar acolo unde se produc trabucurile. Am avut experiență în Cuba, Republica Dominicană, dar și Nicaragua, și ne gândim să mergem și în alte țări care sunt foarte importante pentru producția de trabucuri, și acolo vezi, de fapt, mai mult decât trabucul în sine, vezi toată istoria lui, tot traseul de la frunza de tutun sau de la planta de tutun sau de la sămânța plantei de tutun până la produsul final ajuns pe piețele de desfacere și utilizat, fumat de consumatorii de trabucuri, și afli lucruri extraordinare, cum ar fi că într-o țară cum e Nicaragua există un orășel, Esteli, care e un fel de capitală mondială a producției de trabucuri, producției de trabucuri de calitate, merită să spunem, unde sunt și producători locali, sunt și producători dominicani, cubanezi și așa mai departe, care au producția acolo, pentru că se creează un anumit tip de ecosistem în care ai și infrastructură, ai și forță de muncă bine calificată,
ai și anumite avantaje legate de dimensiune, volume, economii de scară și așa mai departe. Și toate astea, de fapt, rezultă până la urmă pe filieră în jos, în calitatea produsului, în disponibilitatea produsului și în prețul produsului. Și cumva, văzând tot acest traseu, cred că Clubul Caesar și partea Caesar care se ocupă de trabucul, respectiv Caesar Cigar of the Year, poate să ajute destul de mult, să-i ajute destul de mult pe cei care vor să înceapă sau au început de curând să fumeze trabucuri, prin aceste recomandări, dar și printr-o structură de conținut pentru fumătorii de trabuc. Uite, ceva cum facem chiar acum, care să îi ajute să despartă așa lucrurile și să aleagă lucrurile bune legate de trabucuri și să le dea deoparte pe cele care nu sunt în regulă.